Creierul uman este cea mai puternică unealtă pe care o putem avea. El are capacitatea de a face ordine în haosul existențial, de a ne organiza viața și de a ne oferi un sens. El asigură conviețuirea cu cei din jur și ne ajută să ne adaptăm la modul de viață propus de mediul în care trăim. Creierul uman este prietenul nostru. În acest video vom afla cum anume creierul uman duce la auto-îmbunătățirea lucrurilor create și a propriei persoane prin funcția sa de corectare a greșelilor. Probabil că ai mai auzit de asta, dar e adevărat. Să nu-ți fie frică să greșești, pentru că prin eșec, creierul își exercită a treia funcție și în final va produce rezultatul dorit. Creierul duce la evoluție. Orice lucru în lumea asta este înclinat creșterii și evoluției. În caz contrar, involuează sau chiar piere. La fel este și pentru creierul nostru. Din fericire, pentru creier este aproape imposibil să involueze, pentru că este mult prea deștept. După cum am ilustrat în primele două videouri, creierul uman s-a adaptat cerințelor mediului exterior și schimbărilor din mediul interior, adică din corp, cu o precizie extraordinară. El poate calibra atât exteriorul, adică viața, cât și interiorul, adică pe noi. Fără această adaptare, specia noastră nu ar fi rezistat. Și asta nu e totul. Pe lângă supraviețuire și adaptare, creierul uman a adus și prosperitate, performanță și rezultate în viața omului. Creierul și-a dezvoltat o a treia funcție, cea de autocorectare la apariția eșecurilor. Exact, a treia și cea mai importantă funcție este capacitatea de învățare din greșeli, de a le corecta. Aici intră tot ceea ce înseamnă inventivitate, elaborare de idei, gândire pe termen lung și construcția de planuri. Imaginează-ți cum ar fi arătat omenirea fără această funcție. Nu am fi avut internet, laptop, mașini, clădiri, pizza, electricitate, șosele, șosete, banuri, poduri, benzină, bărci, vapoare, poduri, ceas, busolă, rucsac și nici încălțăminte. De la stadiul de a trăi în peșteri și până în prezent, omul a evoluat pe baza nevoilor avute. Orice nevoie conștientizată a fost satisfăcută prin inventarea unor lucruri care îndeplineau funcția de satisfacere a respectivei nevoi. Doar că nu poți inventa ceva nou doar pocnind din degete. Creierul preia nevoia existentă, caută în trecutul său diferite informații cu privire la acea nevoie și emite niște ipoteze, iar apoi le testează. Spre exemplu, creierul lui Thomas Edison și-a dat seama că dacă am avea lumină pe timp de noapte, ar fi un lucru extraordinar. Am putea prelungi activitățile și în timpul nopții. Am luminat străzile, făcând drumurile sigure și așa mai departe. Apoi a căutat în trecut și a descoperit că există o astfel de lumină, dar care vine de la lumânări. Se consumă rapid, lumina produsă este foarte slabă și era costisitoare. Apoi a început să elaboreze predicții. Dacă folosim ceva care poate să imite lumina lumânărilor, dar să fie mai puternică, mai de durată și mai ieftină. Apoi a început să testeze aceste predicții în mod practic, construind diferite unelte și instrumente prin care să-și valideze ipoteza. De fiecare dată când eșua, el nu făcea altceva decât să apeleze la cea de-a treia funcție, de a învăța din greșeli. Astfel, după multe predicții corectate și recorectate, a apărut becul. Nu am dat greș. Am găsit 10.000 de moduri care nu au funcționat. Cel mai sigur mod de a reuși este întotdeauna să încerci încă o dată. Thomas Edison. La fel au făcut mulți alții înaintea lui, după el și o vor face și alții de aici înainte. În timpurile prezente, Elon Musk caută soluții de a construi rachete care să ducă oamenii pe Marte, spre a coloniza planeta. Compania sa, SpaceX, a fost fondată în 2002 în scopul producerii rachetelor care să ducă oamenii pe planeta Marte. A avut eșecuri destul de mari de-a lungul timpului. Dar în 2015, racheta Falcon 9 a fost lansată și a aterizat în siguranță pe Pământ. Încă nu au fost duși oameni pe Marte cu rachetele lui Musk, dar el continuă proiectul. Thomas Edison a inventat becul în 1879. Elon Musk a construit primul prototip de rachetă care să ne ducă pe Marte în 2015. Din punct de vedere temporal, este doar o diferență de doar puțin peste 100 de ani. Dar din punct de vedere al evoluției, de la bec la rachetă este destul de mult cât să înțelegem ce este evoluția. Și ambele au plecat de la a treia funcție pe care o are creierul uman, cea de autocorectare. Oare câte și mai câte mai putem scoate din mințile umane doar dacă respectăm și aplicăm această funcție? Ce ar trebui să reții din această serie de 3 videouri?
Intenționat am formulat aceste monologuri în care creierul uman vorbește cu omul adresându-i se cu: stăpâne, avem o problemă, uite cum putem să o rezolvăm. Într-adevăr, tu ești stăpânul propriei tale minți, ai grijă de ea și folosește-o în necesitățile tale. Creierul uman este probabil cea mai importantă unealtă pe care a avut-o omenirea și pe care o va avea de aici înainte. La fel este și pentru tine. În orice punct din viața ta te-ai afla, oricât de jos ai fi, dacă îți folosești creierul, dacă îți folosești mintea, poți dobândi tot ceea ce îți dorești. Ține minte asta! Dacă ți-a plăcut acest clip, oferi un like și un comentariu cu părerea și experiența ta despre acest subiect. Mai important, abonează-te la canalul Semper dacă te interesează psihoeducația. Până data viitoare, ai grijă de sănătatea ta mentală.